Nu am tăceri să spun în întregime, în orice aer, orice copac, sau rădăcina lui din adâncime, sau frunzele din verde, cum se fac. Când le-ai rostit cu mine împreună, din nerostirea plină de înțeles, era în jur ziua fragedă și bună și o chemare în toate de ales. Și le-ai ales, Părinte, și pe mine, și ai rostit lumina într-un cuvânt. Privirea ta răsfrânte în seninea alunecări de rouă de pământ. Nu-i vis să știe cum dormeam înainte de mângâierea degetului tău și ce genune a umplut, Părinte, iubirea ta cu infinitul fău. Dar tu știai și pentru mine totul e luminos și limpede și clar. Când aruncai în inima ta sorțul, cădea într-una pe istorie har.